Deci vă spun, nu se știe, trebuie văzut șadeneu acestei femei exact și este ei falsific, deci familia Corduneanu era complet compromisă, Corduneanii ăștia, v-am spus, până la urmă, sunt zona asta de profesori universitari, sunt în legătură cu clanul ăsta a Corduneilor, la câta nașteri sunt ei, nu se știe exact, trebuie văzut tot așa genetic, unde se intersectează arborul ăsta genealogic, dar așa se spunea că ramura intelectuală a Corduneilor, deosebit de periculos, v-am spus cum se aranjau acolo exact, da, aranjează un fel de mafie în asta a gulerilor albi, deosebit de periculoasă, la cantină, la fel, deci aranjamente grețoase, la examen știință totală, bineînțeles că și oamenii nu știau absolut nimic. Deci ăștia au fost și ei, femeia nu credea că eu i-am spus, măi, fată, vezi că asta ți se face. Deci nu crezi că tu, dacă ești o studentă care ți-o pus 10, asta e acum, la început, tu mori. Te omoară împreună cu familia, Corduneii te omoară împreună cu familia. Și ți iau bani. Ea nu credea, dar la urmă spune, da, băi, dar ce o să mă refacă la Siboney. Deci așa cred mulți, e o credință de asta populară prostească, că o să se refacă lumea la Siboney. Vă spun, este extraordinar de greu să bagi oameni în băi de stem. Astea se povești. Cu asta, acești infractori uriași internaționali fac să scadă combativitatea victimii care încearcă să scape de ei.